Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Se pare că după toate informațiile care au apărut până acum, la orele 8 dimineața, Donald Trump va fi următorul președinte al Americii. Analiza sondajelor de la POTUS pe care am prezentat-o ieri a fost, se pare, exact pe dos, cât și sondajele în parte care arătau 51 la 47% pentru Kamala Harris. Au sărit toți șoșocarii și putineii în online să se bucure și să insulte. Orice mesaj licențios, dacă trece de filtru de obscenități, o să fie șters. Las doar comentariile civilizate care critică ideea, dar nu atacă la persoană. Acum, să discutăm simplu. Dacă Donald Trump va face doar pe sfert din declarațiile de extrema dreaptă pe care le-a făcut, atunci lumea se poate îndrepta către rău și o să vă expun doar o parte dintre aceste declarații. Donald Trump a spus că vor exista deportări în masă, mass deportation, dacă va fi ales președinte. Cine mai făcea pe vremuri mass deportation, deportări în masă? Păi cine? Hitler și Stalin. Ce înseamnă asta? Înseamnă că foarte mulți migranți care au joburile cele mai de jos în Statele Unite ale Americii, care fac munca de jos, munca pe care americanii nu o fac, vor fi deportați în masă, așa cum spune președintele, viitorul președinte al Americii. Viitorul președinte reales a spus că ar avea nevoie de niște generali germani cu referire la generalii naziști care executau orice le cerea Hitler. Ce înseamnă asta? Cum se poate transforma Statele Unite dintr-o democrație într-o autocrație, ca să evit să spun dictatura? Păi, ce înseamnă asta? Înseamnă că el va avea un birou, va avea o administrație de yes men care vor răspunde doar la comandă. Deci tot ceea ce Trump va spune, oamenii din administrația sa se vor executa, nu va mai exista nicio opoziție. Când va vrea Trump să facă un anumit lucru, chiar dacă este la limita legii sau poate chiar în afara legii, oamenii nu se vor mai opune, ca și cum s-au opus până acum generalii acum 4 ani, care i-au spus lui Trump că nu o să tragă în populație. Trump zicea, trageți doar pe la picioare. Și generalul a spus, stați un pic, noi nu putem trage împotriva poporului american. V-am dat doar un exemplu. Am spus de mai multe ori că îmi este mai frică de Trump decât de Putin. De ce am spus lucrul ăsta? Pentru că Statele Unite ale Americii au o putere economică, o militară mult mai mare decât cea a Rusiei. Iar deraierea Statelor Unite ale Americii este mult mai primejdioasă și mai periculoasă pentru lumea liberă decât Rusia. Asta ne mai lipsea. Pe lângă Rusia, un stat autocrat, să mai vină și Statele Unite ale Americii, un stat și un guvern autocrat. Trump a mai spus că va încheia războiul în 24 de ore de la momentul alegerii sale la Casa Albă. Cum poate să se întâmple acest lucru? Păi cum? În 2 căi. 1. Să constrângă Ucraina la niște cedări teritoriale și 2. Să îl constrângă și pe Putin să nu mai avanseze în Ucraina. Crede cineva în momentul de față că Putin, care e deja pe cai mare cu avansul pe care îl are în Donbass, se va opri și îl va asculta pe Trump în momentul în care acesta va zice, gata, 24 de ore, vrem pace? Nu. Asta înseamnă doar că Ucraina poate să fie lăsată fără ajutorul american, pentru că Trump tot a criticat acest ajutor american pentru Ucraina. Și ce înseamnă lucrul ăsta pentru noi? Înseamnă că, în cel mai rău caz, România se poate învecina cu Rusia. Lucru pe care nu ni-l dorim deloc. Așa cum am înșelat ieri cu sondajele care o dădeau pe Kamala Harris președinte, așa sper să mă înșel și astăzi cu Donald Trump, să nu dea foc lumii libere. Nu vreau să dea foc lumii libere precum o făcea Nero cu Roma acum 2000 și ceva de ani.
ziua 987 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 6 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 703.000 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1260 de militari, 6 tancuri, 11 vehicule blindate de luptă și 20 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Rustem Umerov a confirmat primele ciocniri de luptă dintre forțele armate ale Ucrainei și soldații nord-coreeni în regiunea Kursk din Rusia. Ministrul apărării al Ucrainei, Rustem Umerov, a confirmat că primele ciocniri dintre forțele armate ale Ucrainei și soldații nord-coreeni în regiunea Kursk din Rusia au avut deja loc, dar până acum au fost la scară mică. Șeful Ministerului Ucrainean al Apărării a spus acest lucru într-un comentariu pentru postul de televiziune sud-corean KBS. Potrivit acestuia, soldații din Republica Populară Democrată Nord-Coreană erau deghizați în buriați și amestecați cu ruși, așa că pentru a confirma numărul exact al victimelor și al prizonierilor este necesar să se verifice toate persoanele. Umerov a adăugat că este de așteptat ca 5 divizii a câte 3.000 de oameni fiecare să fie distribuite de-a lungul liniei frontului cu o lungime de 1.500 de kilometri. În acest fel, numărul total de coreeni implicați în război va fi de 15.000. Aceștia vor fi recrutați pe deplin după finalizarea exercițiilor. Anterior, sursele din serviciile speciale au informat că, potrivit unor informații preliminare, primele ciocniri de luptă între unitățile ucrainene și soldații nord-coreeni au avut loc în regiunea Kursk a Federației Ruse. Există și niște suspiciuni rezonabile, ca să le zic așa, că soldații nord-coreeni ar fi fost loviți de la distanță cu HIMARS. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.